spală pe dinți, vezi? Dinți. Pe dinți, se spală pe dinți. Da, da, te speli și tu? Hai! Neața, este luni, 19 octombrie, în momentul în care filmez. Și e cam un jumate dimineața și noi am ajuns acum la creșă. Ciprian tocmai a intrat să-l lase pe Nicolas și noi ne vom duce la notar pentru că la ora 9 avem programare. Să sperăm că totul va decurge bine. Avem programare de la 9 la 9 jumate pentru credit și de la 9 jumate la 10 pentru locuință, pentru cumpărarea apartamentului. Așa că vă țin la curent. Ala, nu știu dacă se observă foarte bine, dar între timp am fost și la coafor să mă tund. Până la urmă nu m-am mai vopsit, dar chiar mă bucur că mi-am păstrat culoarea asta, că încă zic că merge. Și n-aș vreau să mai mă decolorez din nou. Vreau să-i mai las așa o pauză părului de la decolorat și să-mi pun o culoare. Nu eram hotărâtă că dacă m-aș face blondă, oricum ar fi mai închis decât ce am aici în partea de jos. Și dacă m-aș face ciocolatiu, poate că mi-ar părea rău că este prea închis. Și după aia, dacă aș vrea să fiu din nou blondă, trebuie neapărat să mă decolorez. Așa că am lăsat așa. Și zic că mai merge până la următoarea tunsoare. Și da, m-am tuns, i-am zis că vreau 5-6 cm și mă simt mult mai bine, așa mai ușoară și mai fresh. Și da, am devenit proprietari, am semnat actele, proprietarul l-am cunoscut și ne-a zis că nu mai are cheia, el a predat absolut totul la agenția de imobiliare, așa că ne-a sfătuit că cel mai bine ar fi să sunăm acolo ca să ne dea cheia și ca să ne facă legătura cu chiriașii, pentru că ne trebuie numărul de telefon, ne trebuia numărul de telefon. Așa am făcut, imediat când am ieșit de la notar, când am urcat în mașină, eu am sunat, mi-a răspuns doamna care stă acolo și chiar îmi ziceau cei de la agenție că în caz că nu răspund la telefon sau ceva, putem să venim, că exact lângă agenție lucrează tipa. Și am zis că deja lucrează. Și am zis, cum lucrează? Că eu știu că atunci când ne-am dus noi în vizită să vedem apartamentul prima și singura dată, ea tocmai născuse de 3 zile și tocmai venise în casă de la spital. Și mi-a zis că, da, zice, știu, foarte ciudat, dar vine cu copilul în brațe la muncă. Zice, cred că ei sunt și proprietarii localului în cazul ăsta, al cafenelei. Așa că s-ar putea ca așa să fie, că altfel mă gândesc că nu te obligă nimeni să vii la muncă la 3 zile după ce ai născut, indiferent cât de stricte ar fi regulile într-o companie. În orice caz, a rămas că astăzi la ora 2:30, nu știu dacă zic jumătate sau jumătate, și am zis pe amândouă. La 2:30 avem programare cu ea. Am întrebat-o dacă putem să ne vedem, să discutăm. Și a zis că ea lucrează până la ora 2. Nu știu, ok, atunci la 2:30 ar fi ok, având în vedere că eu am la 3:30 programarea la oftalmolog. Și să am timp să mă văd cu ea și să am timp să ajung și la oftalmolog. Și a zis că e bine 2:30. Așadar, mergem să ne vedem apartamentul complet, cu tot cu dormitorul mare pe care nu l-am văzut pentru că ea a lăptat atunci și de-apoi a dormit să bebelușul și noi n-am văzut dormitorul în care să stăm noi. Și da, să putem să vedem mai bine apartamentul, dacă pot să văd și eu, dacă nu am probleme cu ochii, atunci sper să văd chestiile așa, să mă uit în detaliu, că apoi nu am de gând să îi deranjez, așa cum nu ne-au deranjat pe noi oamenii proprietarii apartamentului în care stăm acum, închiriat. Așa nu vreau nici eu să îi deranjez pe oamenii ăștia, normal. Așa că o să încerc să văd acum toate detaliile care mă interesează
în apartament să discut cu ea ce avem de discutat, să ne spună, Doamne ajută, că pleacă mai devreme de 6 luni. Și apoi rămâne ca să ne rămâne să mai vedem probabil doar la final, când ei pleacă. Asta ar fi planul. Și da, acum merg acasă. O să mănânc și eu ceva, că nu am mâncat nimic. Și o să mai fac un pic de ordine prin casă. Și apoi vom merge la apartament. Mi-am trecut așa mâinile prin păr, se simte atât de moale și fin și nu știu, foarte, foarte fain, ca și cum ar fi foarte sănătos, deși nu prea este, după ce mi l-a spălat și a încercat să mi-l descurce. Bineînțeles că a fost destul de greu, ca așa nici și mie de câte ori mă spăl pe cap. Am fir foarte, foarte subțire și fragil și mi se încurc așa ca la căței. Zici că sunt câine ploua din ăla așa, cu părul încâlcit, încâlcit rău de tot. Și da, mi-au zis și ele că e greu de descurcat părul meu și mi-au recomandat data viitoare să-mi fac un tratament cu keratină. Eu am întrebat și data trecută, când m-a atuns, am întrebat dacă există vreo soluție și mi-a zis că da, un tratament cu keratină. Și când am întrebat, când o să plec, am întrebat și cum e cu tratamentul ăla. Și a zis, a, uite, îți recomand șamponul ăsta cu keratină. Și l-am cumpărat și l-am folosit câteva spălări. Și eu am crezut că aia e, că la aia se referea. Și acum când îmi descâlcea părul, mi-a zis, zice, păi există și tratamentul cu keratină. Zic, da, știu că mi-ați recomandat șamponul ăla și mi l-am cumpărat. Zice, a, nu, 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 nu e un șampon, este un tratament care se aplică și trebuie să stai 40-45 de minute, parcă și ceva, trebuie să stai cu el în păr și se face numai în saloane, în mod normal. Și am zis, ok, păi trebuia să-mi spuneți asta înainte, să mă spălați pe cap, atunci facem data viitoare. Și neapărat o să merg data viitoare, că mi-a zis că o să fie o diferență foarte mare, că o să-mi întărească firul de păr foarte mult și că o să fie foarte ușor de descâlcit. Că este un tratament ce se recomandă de fiecare dată când ai părul decolorat. Da, data viitoare rămâne de văzut. Da, bine, nu cred eu neapărat că o să fie așa o diferență atât de mare cum a zis ea, că vai, că o să îmi descălcesc părul imediat în perioadă. Asta nu prea cred. Nu sunt nici chiar așa de naivă, dar în orice caz sper la o îmbunătățire. Asta rămâne pentru data viitoare. Chiar văzusem acolo, era o doamnă care avea avea mult, mult păr așa. Se vedea că e fir din ăla foarte gros și foarte rezistent. Mă gândeam, wow, oamenii care au păr din ăsta. Da. Asta, omul ăsta sigur e român, că belgenii nu fac așa ceva, să claxoneze. Și nu cred că e cineva cunoscut, că nu cunosc eu pe nimeni, pe aici așa. Și da, mă gândeam cât de tare de femeile care au așa păr puternic și fir din ăla gros, că își permit să-și facă tot felul de decolorări și de din astea schimbări așa majore la păr și nu li se degradează. Din păcate, eu nu am păr așa, îl am subțire, dar e bine și așa. Știți cum e, tot timpul ești nemulțumit dacă ești creat să vrei să ai părul drept, dacă ai părul drept vrei să ți-l faci cu bucle cât mai creț, așa că nu, să rămânem mulțumiți de ceea ce avem și să facem ce putem cu el. Gata, deja este ora 2:30 și avem programarea cu chiriașii și e foarte aproape de unde stăm acum cu chirie. Eu am mască. Dacă ai mască? Ai, trebuie să ai pe aici mască. Așa, și acum aproape am ajuns. Da. Vezi ce repede am ajuns? Dar am pornit de acasă și să vedem cum o să decurgă și dacă o să mai îmi placă apartamentul. Sper că dacă deja acum e al nostru, mai puteți să ne răzgândim. Let you walk in. Let you walk in. Let you walk in.
spune, ce ți-ai cumpărat? Iova. Ce ai cumpărat? Iova. Ia arată-ne, vai ce frumos e. Is moi, eh? Moi. Ui, nu se deschide. Hai să-l punem aici, hai. Hai să-l punem aici. Nu? Voilà, în sfârșit am reușit și eu să pun zahăr pudră pe deasupra și acum o să încercăm să vedem cum este prăjiturica. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. Bună! Am cumpărat câteva lucruri și am zis să vi le arăt până le dau etichetele jos, pentru că am fost ieri cu Nicolas la Tuns. Ia să arătă, mami, cum arăți tu, Tuns? Wow! Wow, ce aici? Ai! Și la întoarcere pe drum am intrat într-un magazin și inițial era ceva pentru mine, văzusem un fel de rochiță așa, plover, dar până la urmă am luat pentru el lucruri și așa se întâmplă de cel mai multe ori. Da, mami, mama, mami acolo, da. Da. Și i-am luat acest maieu. Aveau niște lucruri foarte frumoase cu Chip and Dale. Aveau și un halat din ăla de baie, doar că era pentru măsuri mult mai mici. Wow! Wow! Îți place, mami? Îți place? Da? Uite, asta a fost 3 euro. Wow! Wow! Și e pentru un an jumate, 2 ani. Așa. Și la fel i-am luat și chiloței. Mă mir că am găsit, tot așa, un an jumate, 2 ani, la 5 euro, 2 perechi. Și unii sunt așa, cu verde, cât și pendel, și unii sunt la fel ca maieul. Da, mi s-a părut super că vreau să trec la chiloței. Acum astăzi, de exemplu, l-am lăsat fără scute, că i-am dat numai pantalonii pe el și sper să simtă și să-mi spună când face. Papi! Și mergem la liceu. Da! Și pentru creșe vreau să-l trimit direct cu chiloței și să văd ce se întâmplă. Așa, și asta i-am luat și la fel aceeași temă i-am luat și acești botoșei. V-am zis că eu tot insist cu botoșei, tot îi cumpăr și nu-i poartă.
Am zis, acum poate pe ăștia-i poartă, că sunt foarte, foarte, foarte pufoși în interior, atât de plăcuți, vedeți? Parcă e zăpadă din aia moale, super fain. Și sunt măsura 24-25, ăștia au fost cei mai micuți pe care îi aveau. Dar mi se par, na, el poartă 23, dar mi se pare ok la ceva așa pufos, 24-25, n-are nimic. Că sunt un pic mai măricei. Ce faci, mami? Ia să vi-l arăt. Are niște stixuri. Da, mami. Like, e bine. Am pus aici toate stixurile, în rest aici în pungă mai sunt, mai e doar sare de la ei, mami. E bun? Da. Au căzut câteva și pe jos. Pentru că era punga pe masă și el a luat-o, bineînțeles, nu de aici, deci eu s-a luat-o invers și au căzut toate. Și asta e ce a rămas. Și ce credeți, de la magazinul ăla i-am găsit un hanorac. Deci eu ziceam că nu găsesc hanorac nicăieri, am cumpărat pe ăla cu 50 de euro. Și de la outlet-ul ăla, ce v-am arătat în holul de toamnă. Și uitați ce simpatic este acest hanorac, mie îmi place. Este gri și am zis că mie nu prea îmi place griul pentru că mi se pare așa o culoare destul de ștearsă, dar îmi place mult că e contrastul ăsta cu negru la fermoare, de la buzunare. Jacket? El zice la geacă jacket. Jacket. Da. Jacket. Și aici e cu negru și în interior la glugă. Și văd că aici la gât e un pic mai lungă. Și mai lung hanoracul sau nu, mai lung fermoarul. Și este măsura 92 și a fost doar 7 euro. Zeeman se numește magazinul ăsta din Belgia. Și mi se pare că au lucruri super drăguțe, adică și ieftine. Și, na, cauți și alegi că sigur găsești chestii faine. Și la prețuri foarte, foarte, foarte bune, zic eu. Și, bine, e subțirel așa, dar îmi place că poate să poarte o bluză cu mânecă lungă pe dedesubt în cazul ăsta și ăsta numai să ia pe deasupra dacă e mai rece și e nevoie. Și am mai găsit și din asta, am zis să o am, Chelo are una pe care am cumpărat-o când am început diversificarea, cred. A fost 8,50 € din Hema, dar asta văd că este un pic mai micuță, un pic mai micuță și a fost 3 euro și albastru închis și am zis să o iau să... Eu pun mereu în geanta lui când plecăm undeva, dacă mâncăm în oraș, de exemplu, să nu o uit, că uneori mi-e teamă să o iau pe cea de acasă, să nu cumva să o pierdem pe acolo, să o uităm la vreun restaurant. Dar așa, asta s-o țin tot timpul în geanta lui și avem și când suntem plecați de acasă, dacă suntem la cineva în vizită sau, cum ziceam, dacă mâncăm în oraș, place mult că e din cauciuc și se spală super ușor de fiecare dată după ce mănâncă, o bag sub jet de apă și o șterg și e gata pentru următoarea utilizare. Ăla asta am vrut să vă arăt. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have.